În această seară s-a citit din Evanghelia după Luca despre chemarea lui Levi, cel ce a devenit unul dintre apostoli, Matei, care apoi a scris Evanghelia și poartă numele. Atunci, și nu numai atunci, oamenii au obiectat cum că Domnul Iisus n-ar fi procedat corect. Aș vrea să privim în Scripturi și dacă se poate să ne corectăm atitudinea, pentru că uneori s-ar putea să avem o părere diferită de a lui Dumnezeu și cu siguranță nu noi avem dreptate, ci are dreptate El. De aceea, lângă textul acesta, vă citesc un verset din Proverbe, capitolul 17, versetul 15. Cel ce iartă pe vinovat și cel ce osândește pe cel nevinovat sunt amândoi o scârbă înaintea Domnului. Deci a spune despre un păcătos că nu-i păcătos, ești o scârbă înaintea Domnului. A spune despre cel ce a fost iertat că mai este păcătos, iarăși este o mare problemă. Și problema e că uneori ne place să ne dăm cu părerea despre cineva și să-l încadrăm vinovat sau nevinovat. Aș vrea să vă prezint trei situații în care noi putem spune despre cineva că e vinovat și să nu fie vinovat. Și apoi alte trei situații despre cineva despre care noi putem spune că este nevinovat și să fie vinovat. Noi putem să spunem despre un om că este vinovat pentru că a fost păcătos, dar între timp a fost iertat. Însă în imaginea noastră el poate rămâne vinovat. În Evanghelia după Luca, în capitolul 7, scrie că în casa lui Simon a venit o femeie, citesc versetul 37, păcătoasă. Și era multe păcate. Dar Domnul îi spune acestuia care a zis în sine, versetul 39, partea finală, este o păcătoasă. Dar ea deja plânsese și Domnul îi spune lui, versetul 47, păcatele ei care sunt multe sunt iertate. Și tu încă o consideri păcătoasă. Apoi s-a întors spre mine, versetul 48, și a zis, iertate sunt păcatele. Este o altă scenă în Ioan, capitolul 8, când i-au dus o altă femeie imorală, știți, potrivit rânduielii lor, au vrut și să-L ispitească pe Domnul, dar cu siguranță parte din ei erau gata să lovească cu piatră. Și Domnul le-a dovedit că și ei sunt vinovați, s-au simțit mustrați în cuget. Mă gândiți-vă care au plecat de acolo, cu ce gând ori fi plecat? Că femeia aceea, să zicem că au venit la amiază cu ea, sau seara, a doua zi, cum au considerat-o? Poate parte din ei am considerat-o încă vinovată. Dar Domnul i-a spus, versetul 10, dacă nimeni nu te-a osândit, nimeni, Doamne, răspuns. I-a zis Iisus, nici eu nu te osândesc. Du-te și să nu mai păcătuiești. Înseamnă că păcatele au fost iertate și a spus în continuare să nu mai păcătuiască. O a doua situație în care putem considera pe cineva vinovat și să nu mai fie vinovat. Petru, de exemplu, a păcătuit destul de urât, aș spune. Să vă citesc din Marcu, din capitolul 14-71. Deci în noaptea în care s-a lepădat, între altele, a început să se blesteme și să se jure. Nu cunosc pe omul acesta despre care vorbiți. Aș spune că a fost vinovat și când s-a considerat mai grozav decât ceilalți. Dar aici e clar, să te blestem și să te juri. Dar spune în finalul versetului 72 de aici că gândindu-se la ce a spus Domnul după ce a cântat cocoșul, a început să plângă. Și scrie în varianta din Luca, în 22:62, a ieșit afară și a plâns cu amar. Nu știu dacă l-a mai considerat vinovat, dar noi s-ar putea să considerăm vinovat pe unul care
s-a blestemat, s-a jurat, s-a lepădat, în mod special în perioade de persecuție din istorie, a fost o mare problemă în biserici, în ce măsură să fie iertați cei ce s-au lepădat. S-au împărțit, unii spuneau, îi reprimim dacă s-au păcăit, alții spuneau, nu, s-au lepădat, gata, sunt cu Cezar. Vă citesc și din Iacov, ultimele două versete, spune fratele Domnului, versetul 19 și 20, fraților, dacă s-a rătăcit vreunul dintre voi de la adevăr și îl întoarce un alt, fiți pasionați de asta. Să știți că cine întoarce pe un păcătos de la rătăcirea căii lui va mântui un suflet de la moarte și va acoperi o sumedenie de păcate. Deci poate cineva să fie avut o sumedenie de păcate și să fie recuperat. Dar noi, știindu-l, ăsta nu doar că e din lume și nu știm că a fost iertat, ăsta e de-a nostru, a căzut, e păcătos. Dar dacă a fost recuperat. Mi-a vorbit Domnul în urmă câțiva ani și s-a repetat asta, că vrea între altele să mă ocup de cazuri de genul acesta. Și chiar recent am avut un mesaj prin cineva în care spunea, vei fi judecat de cei din jur. Și am și înțeles despre ce un caz mai special este vorba. Și îmi face mare plăcere să-i văd pe oameni recuperați. După o sumedenie de păcate, să-i vezi ridicați. Îi spune Domnul la Petru, scrie în Luca, la capitolul 22, vă citesc versetul 32 și 31. Domnul a zis, Simone, Simone, Satana v-a cerut să vă cearnă ca grâu, dar eu m-am rugat pentru tine. Să nu se piardă credința ta, deci a rămas credința în Petru, dar ascultați, și după ce te vei întoarce la Dumnezeu, deci a avut nevoie Petru de o întoarcere la Dumnezeu. Și a fost iertat, cu siguranță, asta, lucrul acesta este foarte clar. Îmi spunea frații din Ucraina despre un caz, un slujitor sau comitetul unei adunări a mers undeva departe la o conferință și pe drum am zis ce noi am făcut ședințe de comitet. Și în mod deosebit era cazul unuia, și dacă știți în istorie, dacă cineva cădea, o vreme n-avea voie să stea decât afară, să ceară iertare la toți. Într-o a doua fază relăsat în holul adunării. Într-o a treia era acceptat în sală, dar numai la prima parte. Că mai la începuturile bisericii, cina Domnului se lua la fiecare slujbă, frângerea pâinii. Și când asta era dat afară. Era o procedură destul de lungă. Și eu am fost în Ucraina când cineva, niște tineri au greșit și a citit procesul verbal în adunare cu toate faptele lor. A spus, sunt scoși din drepturi și trebuie să stea pe ultima bancă. Și unii spuneau, nu putem să-l primim. Și acolo au ajuns la un proroc și Domnul a vorbit așa, cât cu privire la omul pentru care v-ați sfământat. Eu, Domnul, am decis să-l iert, că a plâns înaintea mea. Și o a treia categorie de oameni pe care noi putem considera vinovați și să nu fie vinovați. Să considerăm că anumite lucruri sunt păcate și, în fond, ele să nu fie păcate. Vă dau un caz. Stați mai sensibil de încadrat. Scrie în Matei, la capitolul 12, că în ziua sabatului, ucenicii au smuls pice și le-au mâncat. Să le ronțe așa, nepreparate, nici sare, nici un alt condiment, nu? Și ei au spus, uite, ce fac, nu-i îngăduit, e păcat, pentru călcarea sabatului. Și Domnul le spune versetul 7, dacă ați fi știut ce înseamnă milă, voie și nu jertfe, n-ați fi osândit pe niște nevinovați. Uite, ei au considerat că sunt vinovați și erau nevinovați. Și Domnul le spune încă un caz aici, în versetul 5. Sau n-aș citit în lege că în zilele de sabat preoții calcă sabatul în templu și totuși sunt nevinovați? Adică în ziua de sabat n-a vrea să faci vreo lucrare. Dar erau copii care se împlinează a 8-a să-l tai împrejur în ziua sabatului, ce faci vreo? Și atunci se considera înaintea Domnului că nu e de fapt o călcare de sabat, că e o împlinire a legii, că trebuia tăiat împrejur în ziua aceea. Dar alții spuneau, nu, nu-i voie. Aici aș mai anexa ceva. Să consideri pe cineva vinovat, neștiind măcar vreo faptă de-a lui, dar bănuind că e vinovat. Iov, capitolul 4. Prietenii lui, între care Elifaz, a avut parte de o influență a diavolului care era pe teren în cazul lui Iov. Și scrie de la versetul
16. Un chip confățișat necunoscut era înaintea ochilor mei și am auzit un glas care șoptea încetişor: Fiva omul fără vină înaintea lui Dumnezeu? Mă, nu știu ce tonalitate a avut, dar ceva de genul ăsta. Fiva el curat înaintea celui ce l-a făcut? Dacă n-are încredere Dumnezeu nici în slujitorii săi, dacă găsește el greșeli chiar și la îngeri, cu cât mai mult la cei ce locuiesc în casă de lut care își trag o bârșa din țărână și pot fi zdrobiți ca un vierme. Și ca atare, ce-mi vezi următor, de-aia nici nu ține Dumnezeu cont de ei că ce le se întâmplă. Era vinovat eu? Nu. Repet, noi putem considera vinovați pe oameni care între timp s-au pocăit, dar în mintea noastră a rămas păcatul dinainte. Putem considera vinovați pe unii care au căzut, dar s-au ridicat, s-au putut întoarce. Și putem considera vinovați pe unii care au făcut ceva ce în mintea noastră este păcat, sau poate am bănuit sau am auzit pe nedrept că a făcut. Să luăm acum varianta cealaltă. Când putem să considerăm pe cineva nevinovat și să fie vinovat înaintea Domnului. O primă situație. Oameni care s-au pocăit, fie de la început, fie după o cădere, dar de fapt nu s-au pocăit cu adevărat. Și am întâlnit astfel de oameni. Poate îi botezăm, poate îi reprimim în drepturi, dar ei sunt tot vinovați. Ce pot ascunde de noi? Ai cum să urmărești într-o totul ce e în viața unui om. De aceea să se cerceteze fiecare. Să nu se considere nevinovat dacă înaintea Domnului este încă vinovat. Scrie în Ieremia 7 că veneau la biserică și spuneau: ăsta e templul Domnului, și evreii au vorbă. Două categorii de oameni nu se pocăiesc niciodată. Cei ce se pocăiesc des, adică se pocăiesc și mâniară de la capăt, se pocăiesc des. Și ce se pocăiesc mâine. Și scrie în Ieremia 7 că veneau la templu și spuneau, vă citesc de la versetul 3, îndreptați-vă căile și faptele, nu vă hrăniți cu nădejde înșelătoare. Versetul 8, vă hrăniți cu nădejde înșelătoare care nu slujiți la nimic. Cum? Furați, ucid, despre corbiți, ura strâmbă, aduceți stămâie lui Bal, mergeți după alt Dumnezeu pe care nu-i cunoașteți. Apoi veniți să vă înfățișați înaintea mea, în casa peste care chema numele meu, și ziceți, suntem izbăviți, ca iară să faceți toate aceste urăciuni. Mi-a venit în minte un caz, nu întâlnisem pe un bărbat de multă vreme, a dispărțit de soție, nu știu, împrejurările, s-a recăsătorit și a venit să dea mâna cu mine, să-mi prezinte, asta e soția mea. Și am spus așa cum mi-a venit. Știu că de la oameni ai primit dezlegare, dar tu să te consideri nevinovat numai când în urma pocăinței tale și în momente de sinceritate Dumnezeu îți confirmă în duhul tău zdrobit și smerit că ești iertat. Până atunci nu te lăsa dus de aparențe. Un bărbat așa voinic a început să plângă și a zis, eu știu că e așa cum zici dumneata. Dar oamenii reprimiseră oficial, era ok. Da? Și aici fiecare se poate verifica. Mai ești vinovat? Conștiința te ajută. Zice în 2 Corinteni 1:12, cugetul meu, apoi spune acolo în 20, Dumnezeu mi-este martor. Nu normal, fiecare ar trebui să știe pentru sine dacă e vinovat sau nevinovat. Apoi, s-ar putea să-i considerăm nevinovați pe unii la care nu le știm starea. Nu știm să fii păcătuit. Dar zice în Apocalipsa capitolul 3 despre Îngerul Bisericii din Sardes, vă citesc versetul 1, știu faptele tale, dar se pare că alții nu le știau. Îți merge numele că trăiești, dar ești mort. Evident, din punct de vedere spiritual, nu fizic. Tot în privința aceasta vă citesc 1 Timotei capitolul 4, versetele 24 și 25, pentru că sunt păcate care nu ies la iveală în viața de aici. Păcatele unor oameni sunt cunoscute și merg înainte la judecată. Și bine să fie cunoscute păcatele. Iar altora vin pe urmă. Tot așa și faptele bune sunt cunoscute și cele ce nu sunt cunoscute nu pot să rămână ascunse, fie bune, fie rele. De aceea noi să spunem ce știm. Adevărul profund îl știe Dumnezeu. De aceea noi o luăm
anumite declarații la om și îl întrebăm, de exemplu, vin doi miri. Măi, sunteți curați? Păi îi spun că sunt curați, nu avem alte date. Le facem nunta, de exemplu. Dar s-ar putea noi să-i declarăm curați și ei să nu fie așa. Spune 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 5, să nu judecați nimic înainte de vreme, până nu va veni Domnul, va scoate la lumină lucrurile ascunse în întuneric și va descoperi gândurile inimilor. Atunci fiecare își va căpăta lauda de la Dumnezeu. Să nu rămână nimeni cu păcate ascunse. Doar așa ca să pară în ochii noștri nevinovat. Noi putem declara nevinovat. Odată la o nuntă stăteau la masă, era fratele Berar de la Oradea, fratele Simeonuc. Și fratele Berar se apropie frate Simeonuc și spune, mă cunoști? Cum era bătrânul așa, vorbea pendelete. Eu te cunosc până la cămaș. De acolo tu și mai încolo Dumnezeu. Dumnezeu știe în fața lui totul gol și descoperit. Eu zic că e mai bine să avem spre cineva o părere că e nevinovat, cum e și în justiție, prezumția de nevinovăție. Dar dacă este cu adevărat nevinovat, asta Dumnezeu știe. Mai există o situație, am luat și aici tot trei, când despre cineva știm că e vinovat, dar el se consideră nevinovat și ne putem îndupleca și noi să credem că nu e vinovat, că omul se justifică. Zice în cartea Osea, la capitolul 12, versetul 8, vorbim aici de lumea afacerilor, Efraim zice, cu adevărat m-am îmbogățit, am făcut avere și în toată munca mea nu mi s-ar putea găsi nicio nelegiuire care să fie păcat. Cu ce îl poți acuza pe cineva care a stabilit anumite drepturi, știu, anumite încadrări? Nu se poate justifica chiar la fisc să n-aibă probleme. Dacă e chiar așa, sau, luăm un alt exemplu, mai grav aș spune, la nivel de familie, scrie în Matei, la capitolul 15, că iau o procedură la evrei. Ca să nu îngrijească de părinți, averea, spunem așa, într-un înțeles simplu, făcea un act, zicem un proces verbal, că era închinată Domnului și nu te puteai atinge de ea. Și la banii aceia nu umblau nici dacă tata și mama n-avea să-și acopere nevoile. Și scrie aici de la versetul 3, voi călcați porunca Dumnezeu în folosul datinii voastre. Porunca spuneți, cinstești pe tata și pe mama. Dar voi zice versetul 5, ori cu ce te-aș putea ajuta? Nu s-a mele, s-a Domnului. Dar era drept așa? Dar el se justifica și dacă îi dai crezare, îl poți și cataloga ca nevinovat. Rețineți. Unii putem considera nevinovați că s-au pocăit, dar de fapt nu s-au pocăit. În cazul altora nu le știm păcatele, sau alții și le justific cu documente și n-ai cum să-l acuzi, practic vorbind. Dar înaintea lui Dumnezeu, ascultați acum ce a zis Dumnezeu cu gura lui, nu prin profeți. L-a auzit Moise, Exod 34 cu 6 și 7. Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare, milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și credincioșie, care își ține dragostea până în mii de neamuri de oameni, ar iartă fără de legea răzvrătirea și păcatul. Păi și dacă s-ar opri aceea, zice, cum spunea cineva, drăguțul de Dumnezeu, toate le legi cu el. Iartă, plin de bunătate, tot. Dar nu socotește pe cel vinovat, drept nevinovat. Și pedepsește pe cel vinovat, evident, fără de legea părinților și în copii. În copii până la copiii copilor până la al treilea și al patrulea neam. Dumnezeu declară în modul desăvârșit pe cineva dacă e nevinovat sau este vinovat. Și asta spunea Solomon, nu cumva să fii în contradicție cu Dumnezeu că este scârbă de tine. Vinovatul rămâne vinovat, nevinovatul nevinovat. Și aș vrea, oare cum să-L înțelegem pe Dumnezeu? Și L-am înțeles întrucâtva, încât pricepem noi
Să vă feriți de oamenii care spun că l-au înțeles pe Dumnezeu pe de-a întregul. Nici Iov nu l-a înțeles nici. Suntem limitat. Solomon a zis, nu, înțelepciunea încă e departe. Dumnezeu te consideră vinovat și pentru o vorbă. Pentru un singur păcat. Copii, cât de grav a fost păcatul lui Adam? Ce a făcut? Distrus toți pomii din grădină, defrișat acolo. A mâncat și el. Câte fructe a fi mâncat, Doamne? Afară. Este un verset dur, spune. Romanul 1:18. Numai că îl consideră Dumnezeu pom vinovat. Îl pedepsește, am citit. 1:18. Mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărei necinstiri al Dumnezeu și împotriva oricărei nelegiuiri oamenilor care nădușe adevărul în nelegiuirea lor. Cum spune Isaia 66, și gândurile te fac vinovat înaintea lui Dumnezeu. Deci acesta e Dumnezeu. Foarte repede, adică imediat aș spune, automat, chiar și înainte de făptuirea fizică a păcatului, te consideră vinovat, chiar și numai la nivel de intenție. Dumnezeu nostru este sfânt, slăvit să-i fie numele. Să nu fim nesocotiți să glumim cu păcatul. Dar știți de ce nu este înțeles Dumnezeu? Că pe cât este de drept și te consideră repede vinovat, se aplică ce spuneam prima parte, plin de bunătate, credincioșie, iartă. Și asta nu putem noi să fim așa în ton cu Dumnezeu. Noi mai tolerăm Dumnezeu, te învinovățește repede. Dar și l-a iertat Dumnezeu, e mai bun ca noi. Nu spunea fratele Costică de la Izvin, a fost cu fratele Tudorar la Roma și s-a mărturisit unul, lucru grele, nu știu. Și se gândea fratele Costică, era mai tânăr în slujbă, băi, pe ăsta nu-l mai iartă Dumnezeu. Omul voia să intre la stăruință, pocăit, căzut. Și când o termina de mărturisit, îl spune drept, mai iartă Dumnezeu sau nu, că dacă nu se știu, mă arunc în Tibru, râul care trece prin Roma. Zice fratele, băi, dacă nu zicea că se aruncă, îi spunea, măi, Dumnezeu, mi-a fost frică să nu se arunce și a zis, băi, Dumnezeu te iartă. Și în seara aia l-a botezat Domnul cu Duhul Sfânt, dar ceva autentic, uite un har peste el și spune la fratele Tudoraș, băi, dar chiar pe ăsta nu m-am gândit, că a fost și pocăit înainte, mă. Și fratele Tudoraș spune, băi, dar tu ai crezut că Dumnezeu e ca noi, mă? Și scrie aici în Roman 2, după ce arată în Roman 1, cum au rănus oamenii? Zice în 2 cu versetul 4, disprețuiești tu bogățiile bunătății, îngăduinței și îndelungii lui răbdări? Nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Deci dacă omul se poate pocăi, știți ce scrie în Ezechiel? Hai să vă citesc. Asta e gândirea și practica la Dumnezeu. Capitolul 33, versetul 12. Și tu, omule, spune copilul poporului tău, neprihănirea celui neprihănit nu-l va mântui în ziua fără de legii lui. Sfânt să fi fost apostol, înger, când ai păcătuit, vinovat, te taie din listă. Și cereu nu va cădea lovit de răutatea lui în ziua în care se întoarce de la ea. Bun îi Dumnezeu. Îi și drept și sfânt. Dar și îndurător și plin de dragoste, mărit să fie numele Lui. Acum spuneți-mi dumneavoastră, unde înclinăm noi mai repede? Să-i socotim pe oameni vinovați sau nevinovați? Mai oscilăm, nu? Când procuror, când avocați? Bine că e Dumnezeu judecător. Că așa putem să greșim, măi, ăsta e vinovat, bă, ăsta e nevinovat. Judecata la urmă va face Dumnezeu. Noi cât știm, să nu face nimic cu vreun gând mai dinainte, iar în ce privește propria noastră persoană, să fim atenți și să-i mulțumim lui Dumnezeu că s-a îndurat de noi. Și închei cu ceva ce le-a spus Dumnezeu aici, în varianta din Matei apare asta. I-au considerat vinovați. Pe ucenici, pe Domnul, cum adică leart? Fiul cel mai mare l-a considerat vinovat pe tata, că de ce l-a iertat. Și sunt două expresii frumoase, așa, îmi plac, nu le-am zărit în forma asta până în seara asta. Scrie în
Matei 12:7. Dacă ați fi știut ce înseamnă milă voiesc chiar nu jertfe, n-ați fi ofândit pe niște nevinovați. Băi, dar nu știm. Ce nu știm? Cum gândește Dumnezeu? Dacă am fi știut ce înseamnă că Dumnezeu nu doar prin jertfe ne iartă, a hotărât să ne ierte prin Domnul Iisus și a fost milă de noi. Și dacă nu știm, gata, lăsăm că nu știm. Dar mai este ceva fain aici. Scrie în 9:13. Duceți-vă de învățat. Nu ne putem scuza că, Doamne, noi n-am știut și de-aia l-am considerat că e vinovat sau nevinovat. N-am știut. Du-te și învață. Duceți-vă de învățat ce înseamnă. Și în seara asta și în fiecare zi Dumnezeu ne învață tot câte o lecție să știm cum lucrează Dumnezeu. De aceea e foarte important să știm, și cu asta am încheiat, la Dumnezeu cel mai mic păcat îl face, cum spuneam, să te taie din listă. Dar dacă te pocăiești, dacă mai ai har și uneori nu fără pedepse, Dumnezeu îl scrie pe păcătos din nou în listă, că asta e bunătatea și îndurarea Lui. Mărit să fie Domnul. Dacă n-am știut, să învățăm ca să-L cunoaștem pe Domnul. Amin.